Salut, Rena și astăzi vreau să vă arăt cum să faceți tricolor slime. Deci, să începem! În primul rând, aveți nevoie de aracet sau lipici lichid. Eu voi folosi aracet, glicerină boraxată sau borax, tempera sau colorant alimentar, 3 culori, ceva în care să amestecați și ceva cu care să amestecați. Și ultimul lucru, care este opțional, da, logic, colecția mea de slime-uri. Deci, acum să începem. Pentru început, desfacem aracetul. După ce am desfăcut aracetul, îl vom turna în foarte puțin. Pentru că va trebui să folosim 3. De bine foloseam asta. Da, în fine. Acum, de exemplu, eu voi adăuga puțin roz. Atât. Și voi amesteca. Vom amesteca până nu se mai vede nimic. Alb, mă refer. Ok, cam așa trebuie să o iasă. Acum adăugăm puțină glicerină boraxată. După cum vedeți, s-a făcut cam așa. Voi mai adăuga aracet. Și încă puțin de roz. Mic. Așa, perfect. Și acum vom mai amesteca o dată. Și va ieși cam așa. Acum, dacă vi se pare că nu se mai lipește, doar că eu vreau să iau tot ce este aici, pentru că voi folosi o culoare puțin mai deschisă. Ok, după cum vedeți, nu se mai lipește. Și îl voi lăsa pe masă. Mini slime-ul. Și vom continua cu următoarea. Acum vom adăuga aceeași cantitate. Adică foarte puțin. Cred că atât. Nu mai știu exact. Dacă nu voi mai pune la cel roz, care este chiar aici. Stă pe masă frumos, nu se vedește și mă bucur. Și acum, cum am spus, voi adăuga culoarea verde. Cam atât. Și
amesteca. Și arată. Și cam așa trebuie să vă iese. Și acum vom adăuga puțină glicerină boraxată, un strop. Perfect. Și vom amesteca. Da, este super mic și drăguț. Îl vom pune și pe acesta lângă. Și acum vom adăuga din nou aracetul. Și ultima. Vei aduce următoarea culoare. Adică o tempera roșie sau colorant alimentar. Vom lua vasul și vom adăuga aracetul. Așa. Cam atât. Și acum vom adăuga culoarea roșie. Mai trebuie voi lua de acolo. Voi mai adăuga culoare roșie pentru că nu prea este suficientă. Adică trebuie să fie un roșu perfect. Ceea ce acum încet, încet se transformă și pare a fi un roșu chiar bun. Așa, încet, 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 încet. Cu încetul o luăm. Și acum vom adăuga glicerina boraxată. Un strop. Atât. Și vom amesteca. Așa arată și acesta. Nu este un roșu foarte bun, dar este ceva. Și acum, cel mai ușor pas pe care copii, dacă sunteți mai mici de, hai să zicem 6-7 ani, rugați un adult să vă ajute la Adică acum le vom amesteca pe toate trei. Vom pune unul aici. Unul aici. Unul aici. Și unul aici. Așa. Acum le vom amesteca.
vedeți, este roșu, roz și verde. Mi se pare că se potrivesc și sunt chiar super drăguțe împreună. Da, chiar îmi plac. Deci, l-am nimerit. Acest slime este super drăguț. Și super potrivit pentru niște copii care adoră mai multe culori. Și dacă vreți să fie și mai multe culori, adăugați mai multe culori. Adică galben, albastru, verde, roșu, roz, maron, negru, galben, ceva de toate. Și vă va ieși ceva de genul. Bine, nu chiar așa, dar vă va ieși super, super, super. Mie chiar îmi place. L-am nimerit. Da? Și acum parcă a ieșit un maro, dar se mai văd și doi verzi. Și acum vreau să facem un nou tip de slime. Deci, să vi-l arăt. Acesta se va numi Tricolor Slime, care l-am făcut acum. Și următorul este Christmas Slime. Veți avea nevoie de aracet sau lipici lichid, dar nu. Aracet pentru rețeta asta. Obligatoriu aracet. Glicerină boraxată, culori, ceva care să amestecați și ceva cu care să amestecați. Ok, să începem. Apropo, culori alb și roșu. Bine, luăm vasul în care vom amesteca. Adăugăm aracetul. Aracetul l-am cumpărat astăzi. După cum vedeți, am pus. Dacă vreți să fie mai mare, îl faceți mult mai mare. Adăugăm glicerina boraxată. Amestecăm. După ce am amestecat acesta, luăm din nou aracetul și culoarea roșie. Ok, am luat și le vom amesteca din nou. Ok, acesta este Christmas Slime. După cum vedeți, este drăguț și foarte potrivit pentru Crăciun. Chiar dacă vine Paștele, primăvara. Nu știu, mi se pare că este drăguț să ai un semn de Crăciun la Paște. Nu știu de ce, dar mi se pare. Ok, dacă v-a plăcut și acest videoclip, să nu uitați să-mi dați un like, comment și share. Și dacă încă nu v-ați abonat, să o faceți. Pentru că așa... și să apăsați acel buton, clopoțelul, pentru a fi informați când voi încărca un nou videoclip. Pa!